Fetița desena pe covor când, dintr-o dată, un nor pufos a apărut deasupra capului ei. Hei, cine ești tu?" întrebă ea. Eu sunt norul emoțiilor tale. Îți arăt ce simți, prin culori." Norul se făcu mov deschis. Asta e culoarea curiozității," îi spuse. Ea râse, simțind o căldură plăcută în piept. Fetița și norul ieșiră în parc. Ținea un balon roșu și alerga veselă. Dintr-o dată, vântul îl smulse și îl ridică sus spre cer. Norul se făcu negru. Ești tristă," spuse el. Fetița a simțit un nod în gât. Da, îmi plăcea mult balonul meu. Norul se apropie ușor de ea. Știu, tristețea vine ca ploaia, dar după ea totul crește. Ea zâmbi printre lacrimi. Norul deveni alb și pufos și o duse la locul de joacă. Ea a început să construiască un castel de nisip când un băiețel veni și dărâmă totul cu piciorul. Fetița era vizibil furioasă. Norul se făcu roșu, aprins și fulgera. El se apropie de Ana și cu un zâmbet blând îi spune: "E în regulă să te simți furioasă." Ea a fost învăluită de un val de liniște și fața îi se lumină. Băiețelul se uită la ea și spuse încet: "Îmi pare rău. Nu voiam să te supăr." "E în regulă, hai să construim împreună," spuse ea. Norul se lumină, devenind galben. "Asta e bucuria," spuse el. "Culoarea fericirii care îți umple inima." Seara, Ana s-a întors acasă. Norul plutea deasupra ei, plin de culori. "Toate culorile sunt în tine," a spus norul. "Emoțiile se schimbă mereu, dar fiecare are rostul ei." Acasă, fetița stătea întinsă pe covor și spuse zâmbind: "Îmi place ce simt, chiar și când plâng." Norul se coborî ușor și se topește în inimioara ei, lăsând în cameră o lumină caldă și liniștită.